Salutare, prieteni, și bine v-am găsit la primul episod din UHC. Un UHC între mine și Adi. Bună ziua și bine v-am găsit la un UHC între mine și Captain Wolf. O tentativă de UHC care ne trebuie să mergem, ne facem iteme și apoi ne batem. Da, Deci? deci? Că partea aceea unde ești tu, scuze iară, că nu vreau să te lovesc de rău. Și în asta. Gata. Ce pe UHC-ul? Vom reveni, oameni buni. Am revenit, oameni buni. Avem lag. Sper să nu avem lag când ne batem, atâta doresc. Este primul UHC pe care îl joc. S-a dat un pic mai necou, știu, dar sper să se rezolve faza asta. Va fi un episod de câte 10 minute. Câte pauză pentru că trebuia să fac ceva. Nimic important. Oare ce face acum Adi? Să mă gândesc. Eu vom face părțile, componente. Nu? Noroc? Unde să luăm noi piatră de aici? Să dăm un pic am tare sta să dau mai încet. Așa, să se au... Pentru că se va auzi tare pe filmare și nu doresc așa ceva. Deja a trecut 2 minute din UHC. Se aude ventilația, dar nu contează. Pentru un început e bine. Nu pe shift. Urcăm înapoi. Urcăm înapoi sus. Mă scuzați, nu știu ce trebuie să fac acum. Sunt entuziasmat pentru că a început acest UHC cam repede. Știu. Facem un semn aici. Dificultatea este pe hard. Deci va fi cam greu pentru noi să facem ceva. Am rămas și de un frânal. Mai luăm lemn, pentru că ne va trebui, știu sigur, lemn. Avem momente în care prindem lag, dar sper să fie bine. Vor fi 3 episoade a câte 10 minute, deci haideți să noi scriem. Totuși în caz că nu știe. Crezi că
Nu știe, îi vom aminti. Mereu cu sabia în mână. Aici. Depărtat de aici. Nu luăm această carne de iepure. Și ca să nu luăm damage. What the fuck? Porcul ăsta e nebun! Porky pig. Ne dăm și noi mari pe aici. Au cai. Ne dăm mari pe aici, pentru că este bine într-un UHC să le dai mare cu ce ai. Este bine să luăm tot coalul de aici pe care îl găsim. Avem lag. Sper să se rezolve faza cu lagul. Pentru că atunci e cam urâtă faza asta. Un lag. Nu pot să joc acest UHC cu lag. Sabia în mână mereu. Wow. Primul episod nici n-am început să minăm. Mă scuzați. Avem aici o sugar canes. În orice caz. Deja mi se duce mâncarea. Să generală mea partea asta unde am ajuns eu. Uitați-vă. Da. Se descarcă bateria. Ok. Ok, avem și lag. Hai să facem așa un minor jos.
Am atât cu acest episod și vom reveni cu partea a doua. Deci, la revedere!